Bine ați revenit pe canalul Oameni și Ceasuri. De data asta avem un unboxing. Vom desigila, am făcut-o deja cu cuțitașul, n-am avut răbdare. Vom desigila o curea de ceas pentru acest Withings Activite Pro și soluția Polywatch cu care se poate șlefui geamul mineral al acestui ceas sau altor ceasuri, iarăși cu geam mineral. Avem și telescoape de 18 mm pentru că brățara cu care vom filma brățara cu care o înlocuim pe aceasta nu are telescoape Quick Release și atunci am luat altele noi. Deci de pe Ceas Shop am cumpărat și am găsit la un preț bun. Și Polywatch, mai ieftin decât pe alte site-uri, și această brățară, adică curea din cauciuc. Vreau să vă spun că Ceas Shop nu m-au plătit ca să fac acest video, dar îi recomand cu căldură pentru că au prețuri decente și răspund repede la comenzi. Am putea să rămânem pe catarama original, adică pe catarama cu care vine cureaua, însă ceva îmi spune că am vrea să păstrăm catarama originală a ceasului, nu pentru marcă, ci pentru că e din metal din acesta închis la culoare, placat, și atunci ar fi bine dacă am avea o coerență în sensul ăsta. Înlocuim capul survenței. Încercăm să nu îndoim telescopul pe cât posibil. Ia vedeți, o curea de silicon purtată foarte multă vreme în condiții de lucru serios, oricât de bun ar fi, la un moment dat tot cedează. Mai departe. Aici avem piesele. Haideți să facem același lucru cu cea nouă. Și sperăm că se potrivește. Dacă nu se va potrivi, nu avem ce face, tăiem cu ce avem. Bun. Până acum a fost bine. Îmi vom lua capul survenței și mergem mai departe. Noile telescoape clasice de 18 mm. Cred că da. O să avem un pic de lucru pentru că suprafața satinată a acestui ceas încurajează alunecarea și avem și niște telescoape foarte rigide, de altfel cum sunt toate telescoapele noi, sunt destul de rigide și asta ajută la siguranța ceasului, pentru că ultimul lucru pe care ai vrea să-l pățești e să-ți cedeze un telescop. În sensul acesta, cele mai utile curele de ceas sau cele mai sigure curele de ceas sunt curelele NATO care trec pe sub ceas. La smartwatch-uri evident nu sunt varianta potrivită, pentru că majoritatea smartwatch-urilor au senzor de puls, dar acesta are doar senzor de mișcare, care nu comunică cu corpul nostru prin niciun fascicul luminos. El e integrat sub capacul metalic. Ceasul acesta ne poate monitoriza somnul și pașii. Telescoapele noi sunt curate, rigide și sar până în cealaltă parte a încăperii dacă nu ești atent. Și să auzim sunetul magic. Gata.
Forma curelei, după cum vedem, are aceste decupaje. Ne face să credem că ar fi fost proiectată pentru acest ceas și este mai moale decât cureaua din silicon cu care vine ceasul din fabrică. Și cureaua din silicon are o anumită rigiditate bună și o anumită aderență, dar pentru confort, pentru utilizarea zilnică, ceva mai moale e întotdeauna varianta potrivită. Haideți să vedem cum arată pe mână. Da, e foarte comodă și arată bine. Face ceasul să pară puțin mai mic, dar nu cred că e o problemă, atâta vreme cât lățimea curelei nu depășește lățimea exterioară a anselor. Îi mulțumesc frumos colegului meu că a avut încredere în mine să mă ocup de înlocuirea curelei, de comandarea, înlocuirea curelei și a cataramei. Vă mulțumesc că ați vizionat acest clip și până în episodul următor vă doresc numai bine. Era să uit de Poliwatch. Hai să discutăm un pic și despre Poliwatch. Poliwatch este o soluție de polișare sau de lustruire pe care o putem folosi la geamurile acrilice, cum este acesta. Vedem că are niște zgârieturi de la acea utilizare zilnică mai severă la care a fost supus. Dar prima dată voi folosi Poliwatch pe ceasul meu de scufundări. Acest Casio pe quartz, la care urmează să fac review, dar o să fac review după ce arată mai bine. După cum vedeți, are niște zgârieturi care arată că a fost folosit într-adevăr pentru ce a fost proiectat, adică pentru orice conjunctură în care ai nevoie de un ceas de încredere și pe care să nu-ți fie frică să-l folosești, pur și simplu ca și cum n-ai avea nimic pe mână. Până data viitoare, încă o dată, numai bine!